Un părinte a agresat-o pe coordonatoarea creșei din Iași, unde au fost înregistrate discuții în care copiii erau învățați să înjure. Poliția a intervenit după ce Valeria Budnaru, coordonatoarea creșei, ar fi fost dată cu capul de masă de părintele nemulțumit că îi fusese mutat copilul în altă grupă. Directoarea, care se află în preaviz după ce și-a dat demisia în urma scandalului de săptămâna trecută, a mers deja să își scoată certificate de la medicul legist. La această creșă, săptămâna trecută, părinții unui copil au pus pe haina micuțului un dispozitiv de înregistrare și au aflat astfel cum sunt expuși copiii unui limbaj neadecvat. Porcule, ești porc! O tigru, cum spune mama. După ce au ascultat înregistrările, părinții au aflat că, la creșă, copilul lor era jignit, amenințat, ba chiar și învățat uneori cum să înjure. Măta, ce faci, măta? Te-ai îndrăgostit? Măti, ia spune și tu. Spune! Părinții care au înregistrat comportamentul îngrijitoarelor au făcut o plângere penală împotriva reprezentanților unității publice. În urma scandalului, coordonatoarea creșei, o asistentă și două îngrijitoare și-au dat demisia.